Băie și fete, bine ați venit la Minecraft, laboratorul SCP! Bună dimineața, băie și fete! Vreau să vă spun sincer că eu aseară nu am închis un ochi, deoarece am o problemă foarte mare în viața mea în momentul de față și trebuie să-i găsesc o rezolvare. Mai exact, fraților, vă spun cât de sincer pot, am nevoie de bani. În momentul de față sunt falit și trebuie să găsesc o modalitate să fac cât mai mulți bani într-un timp cât mai scurt, pentru că... După cum puteți vedea, am închiriat această casă, aici locuiesc eu în momentul de față. Și după cum puteți vedea, nu e deloc rău, adică este o casă chiar foarte, foarte mișto și chiria totodată e pe măsură, e destul de mare chiria. Eu trebuie să plătesc săptămâna viitoare, boys, chiria, ca să înțelegeți, și nu am niciun ban. Am totodată datorii la apă, la curent, la internet, la toate chestiile astea. Sunt efectiv plin de datorii și nu mai am niciun ban. Am nevoie neapărat de bani și după cum puteți vedea, dacă mergem aici la safe-ul secret, putem spune, mai am doar 2 gold nugget. Adică asta e tot ce am, fraților. Asta este toată averea mea în momentul de față și nu știu ce să fac, băi. Trebuie să-mi găsesc un job normal. Efectiv, nu mai pot să fiu doar YouTuber. Trebuie neapărat să-mi găsesc un job normal. Însă, totodată, și chiar dacă nu am prea putut să dorm aseară din cauza acestei probleme, pentru că, după cum v-am zis, deja de 10 ori am nevoie de bani, spre dimineață m-a luat așa puțin somnul, însă ce să vedeți? Uitați-vă cu cine m-am pomenit la mine la ușă, cu poștașul. Așa că acum trebuie să mă duc să văd ce scrisoare am primit și eu astăzi. După cum puteți vedea, pare și el destul de amărât, dacă stați să mă întrebați pe mine. Bună dimineața, domnule poștaș, ce mai ziceți? Ne vedem aproape în fiecare dimineață. Spuneți-mi că n-am primit iar o scrisoare la care trebuie să dau ceva bani, că efectiv o iau razna. Înnebunesc, nu mai am absolut niciun ban. Bună dimineața, Marius, însă nu cred că e așa de bună pentru tine, mamă, boys. Ți-am adus două scrisori. Una e ceva prostie de promoție la ceva job. Ok, n-am mai primit până acum și ceva. Și a doua este de la proprietar. Mamă, de la proprietarul casei în care locuiesc. Mamă, ce mai vrea și ăsta? Sper că nu vrea bani. Dacă vrea bani, m-am dus. Efectiv, nu mai am nicio șansă. Și spun sincer că nu cred că e de bine. În fine, eu trebuie să măcar o zi frumoasă. A, deci nu-mi spui, trebuie să mă uit eu. Ok. Hai să vedem, voi, ce găsim în căsuța poștală. Mamă, băi, mi-e frică, vă spun sincer, mi-e maxim de frică. Avem aici o scrisoare de la proprietar și o ofertă de job. Hopa, parcă m-a auzit Dumnezeu când am zis că trebuie să-mi găsesc un job normal, însă probabil un job de la foarte, foarte nașpa, care plătim foarte prost. Așa că pot să mă uit numai în ultimul caz în această scrisoare, nu o să mă uit așa, pentru că 100% e ceva bătaie de joc. Însă hai să vedem care-i treaba cu această scrisoare de la proprietar, fraților. Marius, am un mesaj pentru tine. Momentan, chiria ta este 500 de dolari, da, ți-a auzit foarte bine, însă am găsit o nouă persoană care e dispusă să plătească 600 de dolari. Mă dă afară! Băi! A zis că a găsit pe cineva care o să-i dea mai mulți bani. Mă dă afară! O să mă dea afară, nu? Pe lângă asta, ai foarte multe datorii. La curent ai 300 de dolari, la internet ai 100 de dolari și la gaz ai 200 de dolari. Deci, în total, ai 600 de dolari datorii. Dacă într-o săptămână nu plătești toate datoriile, plus chiria de 700 de dolari, boys, mi-a mărit chiria cu 200 de dolari. Băi, ce nenorocit, băi! Ești dat afară. Mai exact, ai timp 7 zile să faci rost de 1300 de dolari. Băi, n-are cum. Eu n-am cum să fac rost într-o săptămână de 1300 de dolari. Dar cine sunt băiții? React, cine sunt să fac rost de atâția bani? Îmi pare rău, prietene, dar afacerile sunt afacere. Am înțeles care-i treaba și cu tine. Numai prieteni nu mai suntem noi în momentul de față. Însă, fraților, efectiv, eu zic că trebuie să-mi fac bagajele, adică nu am cum să plătesc 700 de dolari chiria și pe lângă chestia asta să mai dau și 600 de dolari de la datorii. Nu, frate, mă duc și mă mut într-o ghenă de gunoi. N-am ce să fac altceva. Efectiv, nu am cum, boys, nu am cum să fac rost de atâția bani. Însă hai să vedem care trebuie și cu oferta asta de job, pentru că, nu știu, mi se pare destul de ciudat. Eu până acum nu am mai primit oferte de job, știi ce zic? Ofertă de ultimă oră, ia auziți, boys, ofertă de ultimă oră. Mă duc și mă angajez nu știu unde, pe habar n-am, pe un dolar de. Și trebuie, nici măcar chiria nu mi-o plătesc. Hai să vedem. Job super bine plătit, auziți. În domeniul laboratoarelor nu necesită experiență. Hopa. În domeniul laboratoarelor o să fiu doctor, o să fiu chimist și o să fiu. Salariile pornesc de la 10.000 de dolari pe lună. Ok.
Astăzi de la ora 16 puteți veni pe strada Moșugului numărul 3 pentru interviu. Repetăm, nu necesită experiență, ci doar perspicacitate. Ok, boys. Deși că jobul ăsta în domeniul laboratoarelor plătește 10.000 de dolari pe lună. Băi, dacă m-aș duce și aș da un interviu pentru jobul ăsta, aș putea să vorbesc puțin și cu proprietarul să mă mai lase. Ok, aș putea să vorbesc cu aia să-mi dea 1.300 de dolari așa și să-mi scade din salariu ca să-mi plătesc toate datoriile. Băi, dar nu știu, un job de 10.000 de dolari așa nici fără experiență, deci n-am nevoie de vreo facultate sau ceva de genul. Mi se pare destul de ciudat. Care-i treaba cu jobul ăsta? Însă, fraților, nu mai am altă variantă, trebuie neapărat să mă duc acolo. Așa că o să mă duc, o să aștept, momentan este ora 11 dimineața, deci mai avem mult, o să aștept până la ora 4 și o să mă duc pe strada Moșugului numărul 3, să vedem ce se află acolo și care-i treaba cu jobul ăsta suspect. Fraților, după cum v-am spus, am plănuit să merg la interviul de job și am ajuns aici, însă uitați-vă unde... Tocmai am ajuns. Bro, ăsta e un birou, este un job sau o bază secretă în munți? Efectiv, nici nu se vede cât de mare muntele ăsta și aici este o bază secretă. Și aici este un gardian SCP. Holy shit, boys! Jobul este la o bază secretă SCP. De-aia se plătește atât de bine. Băi, ce ne pasca aici? Ia, acces interzis civililor și mai era aici un semn. Doar angajații SCP. Uitați-vă ce la gardianul ăsta. Înăuntru sunt niște oameni. Nu știu care-i treaba. Bună ziua, sper să nu vă deranjez sau ceva de genul, însă am primit o ofertă de job și mi s-a zis să vin aici la ora 4. Am ghicit, am greșit, am făcut ceva? Adică este vorba despre un job SCP? Bună, probabil ai venit la interviul de angajare la SCP Foundation. Ai avut noroc, fix un loc a mai rămas și tot nu a fost găsit niciun angajat competent. După cum probabil ai citit în anunț, nu ai nevoie de nicio experiență, așa că vei găsi acolo un formular pe care trebuie să-l completezi cu niște informații necesare, iar după trebuie să dai formularul acelei doamne. Doar asta trebuie să fac? Doar asta? Eu o să analizeze și din cei 3 rămași, pentru că nu avem altă variantă, o să aleagă cine o să fie ajutor de doctor. Asta o să fiu, boys. Da, ăsta o să fie jobul tău, ajutor de doctor la SCP Foundation. Știu că nu sună bine, dar totuși 10.000 de dolari. Holy shit, boys, ce ziceți? Să accept această ofertă de job? Gen, o să văd creaturi SCP, o să văd cum sunt create și, Doamne ferește, toate secretele SCP Foundation o să le văd dacă accept acest job. Băi, eu zic că nu am altă variantă. Până la urmă, 10.000 de dolari, trebuie să plătesc chiria, datoriile, o să o fac, boys. Efectiv, o să mă duc înăuntru și să vedem care e treaba înăuntru. Hopa, înăuntru mai sunt doi băieți, George și Roman. Ok, băieți, salut, numele meu este Marius și vreau să vă pun o întrebare. Și voi ați venit aici, gen, la job, adică și voi ați primit acea ofertă la voi în poștă? Sunt singurul de aici care nu știa la ce job vine? Nu, nu e singurul. Am auzit și eu de creaturile astea SCP. Nu vreau să mă bag în treaba asta, dar totuși am mare nevoie de bani. Și eu sunt în aceeași situație ca și tine, Roman, efectiv. Și eu sunt în aceeași situație ca și tine. Tu, George, ești aici tot pentru angajare? Eu habar n-am, dar totuși 10.000 de dolari sunt bani frumoși. Care e treaba cu creaturile astea SCP? Îmi poate explica și mie cineva? Mai bine lasă să nu știi nimic, pentru că după dacă o să știi o să fugi plângând de aici. Ok, unde mi-e formularul, boys? Hopa! Formularul angajare. Hai să vedem ce trebuie să trecem pe aici. Let's go! Prima dată numele. Ok, stați, boys, să mă duc acolo sus. Deci trebuie să mă duc sus și să... Deci sunt 5 întrebări. Ok, prima dată avem numele. Iancu Marius Alex mă cheamă pe mine. Vârsta este 18 ani. O să zic că sunt născut în 1 iunie 2004. O să pun toate detaliile posibile. Ocupație, în momentul de față, sunt... YouTuber, da, nimica mai mult. Cunoștințe despre domeniul SCP. Fraților, dacă v-ați uitat la videoclipurile mele, știți că am destule cunoștințe în acest domeniu, așa că o să zic avansat chiar, nu știu ce. Și ultima întrebare este SCP preferat. What? Nu am un SCP preferat, ăștia omoară oameni. What? Bro, nu am așa ceva. Cum să am un SCP preferat? Ok,
Ok, destul de ciudat. Am completat formularul și o să-l dau acestei doamne. Uitați aici, ea o să trebuiască să vadă care-i treaba. Și bănuiesc că trebuie să așteptăm să vedem cine o să fie angajat. Bun, fraților, a trecut deja ceva timp și eu zic că este momentul să aflăm verdictul. Adică ați văzut că a fost ceva super ciudat, bro. Nu mi-a cerut nicio întrebare așa mai personală. Doar numele meu, vârsta și niște cunoștințe despre SCP. Mi se pare destul de ciudat că angajează așa pe nimica, efectiv, doar pe ochi frumoși. Ia ziceți dumneavoastră, e ok totul? Ia ziceți doamnă, hai să vedem. Felicitări tuturor, toți trei ați fost aleși ca ajutor de doctor SCP. Bro, what? Toți trei am luat job-ul? Vă rog să urmați gardianul pentru a vă prezenta laboratorul. Let's go, boys, am luat job-ul, nice! Băi, o să am bani să plătesc datoriile și toate chestiile astea. Păi hai să vedem care e treaba cu laboratorul ăsta. Fraților, am venit în locul ăsta super ciudat alături de gardian, însă după cum puteți vedea, sunt singur. Adică parcă și ceilalți doi băieți au fost aleși. De ce sunt eu singur? În fine, poate ei au fost duși la alte laboratoare, habar nu am. Însă, domnule gardian, spuneți-mi și mie în care este treaba. Bun, Marius, felicitări pentru job. De astăzi ești ajutor de doctor SCP, ok? Mai jos vei găsi o parte din laborator, eu nu am voie să merg acolo, doar personalul autorizat are. Mamă, deci jos acolo este laboratorul SCP, ok? Jos o să-l găsești pe șeful tău, Dr. Donald. Este un bărbat destul de ciudat, însă de treabă. Deci șeful meu este doctorul Donald, ok? Baftă! Și stai liniștit, astăzi nu o să lucrez program full, ci doar o să-ți se prezinte, doar o să-ți prezinte doctorul anumite proiecte. De mâine începi. Hopa! Deci acum avem doar o prezentare a laboratorului și de mâine mergem la job. Mâine o să fie prima zi de muncă, ok? Hai să vedem care este treaba, boys! Ok, hai să zicem aici, oh, băi, mă sperie, bro. Deci trebuie să merg în locul ăsta super ciudat să mă trăiesc cu Dr. Donald, ok? Hai să vedem. Bun. Asta, practic, boys, este prima zi de muncă. Hai să vedem care-i treaba. Ok. Aici sunt camere. Boys, ce-i acolo? What? SCP-142? Ce trebuie aici? Boys, ce-i acolo? Ok. O să las acolo. Ok, destul de ciudat. Mă, boys, ce trebuie aici? Secret, acces interzis. Bro, de ce e acces interzis aici? Sunt și eu doctor. Acum, ajutor de doctor, vreau să intru aici. SCP-320. Bro, se aud chestii ciudate din camera aia. Bro, se aud chestii foarte ciudate din camera aia. Nu știu ce se află acolo, însă e foarte ciudat. Hopa, băi, tu se aud chestii ciudate din camera asta, bro. Uite și pe doctorul Donald. Bună ziua, numele meu este Marius și de astăzi aceasta este prima mea zi de muncă ca doctor, ajutor de doctor SCP. Bună, Marius, numele meu este Donald și voi fi șeful tău. Mi te poți adresa cu Dr. Donald. Ignoră sunetele ciudate, așa se întâmplă pe la noi. Ei bine, din câte am auzit, tu ai luat interviul și de astăzi ești ajutor de doctor. Toți am luat interviul. Toți trei care am fost, numai eu. Ok, destul de ciudat, bro. Ei bine, eu îți voi arăta noul nostru proiect. Însă trebuie să înțelegi un lucru. Odată ce vom intra înăuntru, o să fii trup și suflet acestei organizații. Nu mai ai voie să-ți dai demisia minim un an și nu ai voie să vorbești cu absolut nimeni despre ce se întâmplă aici. Deci, întrebarea finală. Te bagi? Acum este ultimul moment în care poți da înapoi. Fraților, băi, eu zic că este o ofertă foarte bună de job. Acum, voi ce ziceți? Merită pentru 10.000 de dolari pe lună să mă angajez la SCP timp de un an? Ați văzut că nu pot să-mi dau demisia timp de un an. Însă, băi, pe mine și ce mă sperie? Nu faptul că sunt într-o bază secretă SCP, dar și chestia asta. Însă, băi, după peretele ăsta se întâmplă niște chestii foarte ciudate. Aici, unde zice secret acces interzis, se întâmplă niște chestii foarte ciudate. Voi ce ziceți? Să accept oferta, să mă duc înăuntru să văd ce are să-mi arate doctorul Donald sau să plec de aici și să revin la viața mea de... Da și surori, astăzi este o zi foarte, foarte importantă. În momentul de față mă aflu în continuare la baza secretă SCP, după cum știți, și de data trecută am reușit să fac rost de un job aici și urmează, boys, să intru în laboratorul oficial SCP, unde se face ceva proiect. Nu știu nimica despre proiect, urmează să aflu și hai să vedem care-i treaba, fraților. Știți că data trecută i-am spus la doctor că sunt de acord să mă dedic acestei organizații pentru
minim un an de zile ca să primesc foarte mulți bani, pentru că nu am alt interes la mijloc decât să fac rost de bani să plătesc chiria. Însă, după cum puteți vedea, boys, a apărut cineva nou în peisaj. Este vorba de o doamnă asistentă. Hai să vedem. Bună ziua, Marius! Eu sunt asistenta domnului Dr. Donald, care vă așteaptă înăuntru. Ok, deci aici când intru înăuntru, boys, intru în laboratorul SCP și am înțeles că aici se face ceva proiect nou. Felicitări pentru noul tău job. Ca să înțelegi și tu, acest laborator este responsabilitatea mea, a ta și a domnului doctor. Deci noi trei suntem șefii aici. Ok. Înăuntru se află un proiect la care lucrăm de peste 6 ani. Iar săptămâna viitoare va ajunge la un sfârșit. Holy shit, boys, de 6 ani? Intră înăuntru să vezi despre ce este vorba. Domn doctor o să-ți povestească mai multe. Boys, stați că m-a luat așa cu fină de ghină. Cum adică de peste 6 ani, bro? Holy shit, ok. Apropo, anumite chestii pe care le facem noi aici la SCP Foundation ar putea să fie considerate horror, să le scârboase de anumite persoane normale. Da, m-am gândit și eu la chestia asta. Așa că, dacă cumva te înspăimânți la ce urmează să vezi, să știi că este normal. O să treacă în câteva zile, dar stai, sora mea, acum adică ce urmează să văd? De-ar fi normal să mă înspăimânt. Ok, boys, în continuare se aud sunete ciudate din camera asta. Nu știu care e treaba cu ea, să mă sperie foarte mult. Însă haideți să ne luăm inima în dinți și să intrăm înăuntru, fraților, să vedem ce se află în această cameră de laborator secretă din SCP Foundation. Ok, am intrat înăuntru și după cum puteți vedea, acolo este doctorul, domn doctor Donald. Însă aici jos sunt foarte mulți lupi în apă. Ok. Ăsta este marele experiment SCP? Lupi în apă, gen? Care-i treaba? Ok. Bună ziua, domnule doctor. Mamă, bă, parcă am văzut ceva că s-a mișcat acolo. Nu știu, dați înapoi să vedeți și voi. Bună ziua, domnule doctor. Am venit aici. Marius, bine ai venit în laboratorul care are ca scop să creeze noul SCP-9001. What? În laboratorul ăsta se creează un SCP nou? Băi, eu nu vreau să iau parte la așa ceva, dar deja mi-am dat cuvântul, mai am ce să fac. Da, ai auzit bine, noi aici de peste 6 ani facem teste și experimente pentru crearea unui nou SCP. Și după atâta muncă și transpirație, săptămâna aceasta urmează ca SCP-9001 să prindă viață. În sfârșit am ajuns la serul perfect, boys, voi auziți chestia asta? Băi, aici o să se facă un nou SCP în laboratorul în care lucrez eu. După cum vezi, în apa de sub noi sunt foarte mulți lupi. Pe ei s-au făcut este atâta timp și ei vor fi transformați în SCP-9001. Mamă, bro! Băi, n-aveți suflet! Boys, efectiv transformă lupii în SCP-uri, ok? Având în vedere că e prima ta zi, după cum ți-am spus, nu prea o să lucrezi. Așa că te invit să dai un ochi pe aici, să te uiți și tu la locul unde o să muncești în următorul an. Pentru că, stai liniștit, acesta nu este singurul proiect al nostru. Mai avem și alte SCP-uri. Desigur, poți merge și în camera de control, dar acolo dacă cumva găsești un plan B, să nu te atingi de el, este strict interzis. Ok, cum adică planul B este interzis? În fine, ne vedem mâine la muncă, tu explorează pe aici și după poți pleca. Ok, fraților, hai să vedem ce-i pe aici. Deci o să mergi și în camera de control, poate găsești ceva interesant. Uitați, acolo sunt lopi, deci efectiv dacă îți scapă click-ul, pașa puțin, m-am dus acolo. Ok, sunt foarte multe camere de supraveghere pe aici. Ok, hai să mergem în camera de control, pentru că numai asta e aici, boys. Efectiv e apa asta cu lupii ăștia și e o camera de control. Control center, ok, apăsăm aici, intrăm înăuntru. Hopa! Aici avem două chesturi și este o cameră de supraveghere. Hai să opresc eu camera asta. Să vedem ce e aici, bro. Ce e asta? Planul A. Ok, băi, doctor a zis că dacă vă planul B să nu mă uitați, ce înseamnă planul A. Plan A pentru formarea SCP-9001. În urma tratamentului pe care l-au lupii în apa cu acid sulfuric, în care stau de peste 6 săptămâni, corpurile acestora vor fi foarte slăbite și totodată predispuse la acapararea anumitor viruși. Când primul lup moare, o să constatăm că organismul lupilor este foarte scăzut și se va încerca administrarea serului SCP-9001 pentru formarea creaturii. După asta, lupii vor fi transportați într-o unitate secretă, unde vor sta timp de 24 de ore. În cele 24 de ore, dacă planul merge, ar trebui ca tot să se transforme în SCP-9001.
Bun, boys, deci planul A e simplu, știi ce zic? Adică stau lupii în apa aia care are ceva acid în ea, habar nu am, și când lupii devin slabi, li se dă serul SCP-9001 și se transformă. Ok, păi băi, dar eu nu înțeleg, cum adică, există și un plan B? Ia să vedem aici. Oh, opa! Planul B, fraților, ok, Doamne ajută, Doamne ajută. Planul B, care a zis doctorul Donat că e interzis. Asta nu știu, boys, mă roade prea mult curiozitatea, o să iau și planul B să mă uit în ele. Dar, na, ce poate să meargă plus la planul A? Și planul B, care sunt? Vulpele? Vulpile? Efectiv, în loc de lup, facem cu vulpi? Hai să vedem care e treaba. Planul B. În cazul în care planul A nu funcționează, respectiv toți lupii decedează, există un plan B. În camera secretă, cu codul 6660, se află 4 exemplare de oameni pe care se va administra serul SCP-9001. What? În cazul în care planul A funcționează, oamenii vor fi folosiți ca alte rezerve, ca rezerve pentru alte experimente de genul. Boys, cumva ăștia vor să facă experimente SCP pe oameni? Există oameni care sunt răpiți în baza asta și se fac experimente pe ei? Ok, nu-mi place ce se întâmplă aici, însă până la urmă am acceptat jobul ăsta și am nevoie de bani. Așa că o să plec de aici și o să încerc să îmi refac gândurile acasă, o să pun astea fix unde s-au găsit ca să nu-și dea nimeni seama, o să pornesc și camera video să nu-și dea nimeni seama că a fost aici și o să plec din locul ăsta blestemat. Pe bune, boys, există o cameră secretă cu oameni? Oare unde se află camera asta, bro? În fine, hai să plec de aici. Bun, frate, eu trebuie neapărat să plec cât mai rapid din locul ăsta blestemat, însă nu uitați că mâine mă voi întoarce. Doamna asistentă, eu acum o să plec. M-am uitat la laborator, e totul ok și o să plec. Bună, deja gata ziua de muncă. Ha-ha, glumesc, știu că azi e o zi scurtă. Văd că te ții bine pe picioare. Într-adevăr, experimentele SCP sunt ceva sinistru, dar mai bine că nu ai văzut planurile B. Bă, da, bine că nu le-am văzut. Sau mai ales planul C. Bro, what? Ce-i cu planul C? Dar, ce poate să fie mai sinistru decât să faci experimente pe oameni? În fine, mâine de la muncă la ora 8 dimineața. Ai grijă să nu întârzi sau o să ajungi tu să fii un SCP. What? Hi-hi-hi, așa mai glumim noi pe aici, nu mai fi așa supărat. Da, foarte, foarte bună gluma, că dacă întârzi la muncă ajung cu un SCP, da, foarte bună gluma. Hai că eu o să plec, băi, ciudaților, ok, boys, ok, băi, e prea ciudat locul ăsta, efectiv e prea ciudat. Păi și acolo era un SCP care a dispărut. În fine, e prea ciudat, trebuie neapărat să plec de aici și revin mâine dimineață, dar băi, efectiv am o traumă, pe bune. Gardenule, eu o să plec de aici, mi-a terminat tura. Wow, sunt surprins, te ții bine pe picioare, ultimii doi băieți care au fost aici astăzi au ieșit de aici vomitând. What? Au mai fost doi băieți aici astăzi? Boys, cumva sunt ăia doi băieți gen cu care am fost la interviu? Adică doamna a zis că toți am luat interviu, gen că toți am luat jobul. Însă după cum puteți vedea, numai eu sunt aici. În fine, ciudat. Îți spun sincer, nici mie nu-mi place slujba mea. Câteodată văd anumite creaturi sinistre, însă pe nicio sumă de bani din lume nu aș putea să lucrez ca doctor acolo jos. Este efectiv scârbos și horror. Băi, eu nu știu, s-ar putea că ăsta să aibă dreptate. În fine, o zi frumoasă, te așteptăm mâine la muncă. Da, sărut și ție. Fraților, eu o să mă duc acasă și practic ne vedem la următoarea mea zi de muncă. O să ce să mă culc, însă nu știu dacă o să pot să fac chestia asta. Însă văd eu, trebuie să adorm într-un final. Așa că ne vedem la a doua zi de muncă. Fraților, efectiv, cred că este ora 1 dimineața sau ceva de genul și eu nu pot să dorm. De câteva ore tot mă fâțâi prin patul ăla și încerc să adorm, însă efectiv nu pot să adorm când mă gândesc că există oameni la jobul meu, deci în locul în care lucrez există oameni pe care se fac experimente. Să se transforme ceva creaturi sinistre. Efectiv mă bântuie gândul ăsta și sper că dacă astăzi seara nu o să pot să dorm, o să pot să dorm zilele viitoare. Însă eu zic că dacă bag un pahar de apă, poate mă uit la un videoclip pe YouTube, o să mă ia somnul și o să pot să fie odihnit mâine la muncă, pentru că în 7 ore sau 8, nu știu cât e ceasul momentan, o să trebuiască să fiu la muncă. Știi ce zic? Adică o să fie destul de bine. What? E cineva afară la mine? Ok. E cineva afară, doamna Elena. Ok. Care-i treaba cu femeia asta? Salut, e destul de noapte afară. Te pot ajuta cu ceva? Sau de ce vin la mine?
Bună seara, îmi cer scuze că vă deranjez la ora așa târzie, însă sunt disperată. Îmi caut soțul de azi dimineață. Ok, și cu ce vă pot ajuta eu? Ok, băi, probabil își caută soțul și vine la fiecare casă, face aia, dă o poză, cred, nu știu ce. Băi, Doamne, ferește să se întâmple așa ceva, să-ți dispară soțul. Hai să vedem. A fost la ceva interviu de angajare. Mi-a zis că e un salariu de 10.000 de dolari și noi, cum aveam probleme cu banii, am spus să nu ratezi ocazia. Și ce să vedeți, nu mai găsesc de atunci. Vă rog, dacă îl vedeți prin zonă, să mă sunați la 004-244-221. Rămân datoare. Holy shit, boys. Soțul ei. Cred că a fost la jobul ăla. Nu o să-i zic. Ok, mulțumesc. Aveți nicio proză cu soțul dumneavoastră, bănesc. Ok, mulțumesc. Băi, boi, soțul ei probabil a fost la jobul de angajare cu SCP-uri, bro. Nu o să-i zic. Bro, cum ar fi ca fix soțul acestei femei, gen pe soțul ăsta, lua asta să se facă experimente, bro. Hai să vedem cum arată Roman. Boys! Asta e Roman, care a fost la interviu de angajare cu mine. Holy shit, boys. Băi, Roman s-ar putea să fie dat dispărut și să se facă experimente pe el. Ce ziceți, fraților? Să mă duc, gen, când mă duc mâine la muncă, să încerc să, nu știu, să cotroboi prin lucruri, să văd poate aflu ceva sau să mă duc direct la poliție. Dar dacă mă duc la poliție, probabil, na, dacă Roman e acolo, să mă fac de râs. Eu zic că mai bine ar fi să mă duc eu să mă informez prima dată. Voi ce ziceți, bro? Efectiv, ăsta e Roman care a fost la mine la interviu de job cu mine. S-ar putea să fie chiar acolo. Trebuie neapărat mâine să mă duc să văd. Bună dimineața, frați și surori, efectiv eu aseară nu am închis niciun ochi, nu am dormit toată noaptea și acum e ora 7:30 și trebuie să ajung cât mai rapid la muncă. Ei bine, știți voi de data trecută că eu nu puteam să dorm din cauza faptului că există anumite persoane la mine la muncă pe care se fac experimente să devină creaturi horror, însă după am aflat că s-ar putea ca una din persoanele alea pe care se fac experimente să fie chiar Roman. Efectiv, băiatul ăsta pe care l-am cunoscut la interviu mi s-a părut așa un de treabă, să n-am schimbat două vorbe, că nu pot să zic nimica despre el, însă 100% nu merită să se facă experimente pe el. Și după cum puteți vedea, o să mă întâmple ceva, mai exact poștașul, cam fiecare dimineață. Ok, hai să vedem care e treaba. Deci, boys, băi, mă tulbură chestia asta cu Roman, însă o să las aici tot ce până mă trebuie să fac, o și de bani trebuie să cer împrumut acolo la muncă, în fine, vedem noi cum facem. Însă o să las aici poza cu Roman și o să mă drept spre muncă, frate, pentru că nu m-am spălat pe pe la 4 dimineața, mi-am făcut 12 la 3, adică efectiv sunt fresh, pentru că n-am avut ce să fac, pentru că nu am dormit, după cum v-am spus. Însă uite pe poștașul ăsta. Neața, băi, colega, te-ai prins, pentru că mi-am găsit și eu job și mă duc chiar acum la job. Hai să vedem. Neața, Marius, ce faci așa de dimineață? Nu-mi spune că ți-ai găsit job. Felicitări. Ba da, frățior, mi-am găsit job. Ok, mai bine nu zic ce job. E mai bine evităm subiectul ăsta. Însă măcar mi-am găsit job. Băi, să vezi ce s-a întâmplat. Îți povestesc cât mai pe scurt că trebuie să plec. Ia să vedeți că și lui poștaș și s-a întâmplat ceva. I-a apărut SCP-096 în față. Hai să vedem. Efectiv, ceva nepot de al șefului meu a mers la ceva interviu de angajare și nu s-a mai întors de acolo. Băi, nu vine să cred. Băi, toată lumea dispare. Și acum, e un loc să livrez scrisori, trebuie să livrez poze cu fața lui, deoarece este dat în urmărire. Nu știu ce se dă până în orașul nostru, dar parcă totul este foarte ciudat. Cum adică poze cu fața lui? Ce asta? Atenție și o poză. Ia. Bărbat a dispărut ieri în jurul orei 16. Ultima dată a fost văzut de familia lui când pleca către un interviu la un job. Pentru orice informație pe care aveți legătură cu bărbatul, vă rugăm să sunați la 112. Băi, fraților. Este George, băi! Băi, ia stai. Deci, efectiv, ăștia doi, Roman și cu George, erau ceilalți doi băieți, fraților. Ceilalți doi băieți cu care am fost eu la interviu. Băi, nu vine să cred. Sper că sunt doar eu paranoic. Deci în continuare vreau să cred că eu sunt paranoic și că cumva ăștia erau ceva prieteni și s-au dus într-un loc și nu s-au mai întors. Însă și fac vreo farsă sau abaram, băi, încerc să mă gândesc la chestii bune. Însă, băi, de ce ei doi au fost, dacă să spunem așa, băi, dacă ei doi sunt dați dispăruți, gen, și sunt acolo să fac experimente pe ei, de ce fix eu? De ce fix pe mine nu se fac experimente? De ce fix pe mine nu m-au răpit?
Sau urmează să mă răpească? Habar nu am, în fine. Ok, o să las asta aici, boys, și promit că o să-mi găsesc puțin timp la job ca să investighez situația. În fine, hai că plec acolo și ne auzim când ajung. Bun, fraților, într-un final am ajuns și la job. Uitați-l aici pe Guardian. Bună dimineața, gardiene! Ce mai faci? Eu destul de prost, nu mă întreba. Însă, na, zi frumoasă la muncă. Neața, Marius, bine ai venit la prima ta zi oficială la job. Sper că te odihni bine, pentru că aici la SAP Foundation orice zi este o zi lungă. În fine, merge jos și discută cu asistenta și cu doctorul. Eu au venit mai repede cu ora azi dimineață. Poate astăzi este o zi importantă. Habar nu am, voi știți că na, știi și tu că eu nu pot coborâ acolo jos. Mama, avem o zi importantă. Ce zi importantă, frate? Eu că mi s-a dat toată viața peste cap de când am acceptat nenorocitul ăsta de job. Hai să mergem jos. Uitați acolo pe asistentă. Ok. Bună dimineața, doamna asistentă. Cum ați dormit? Am venit și eu. Bună dimineața, Marius, ai picat la fix. Chiar mă duceam să întreb gardianul dacă te-a văzut. Ei bine, doctorul are prima sarcină pentru tine. Mergi în sala de laborator și nu te speria, nu este nimic anormal. Deja m-am speriat că mi-ai zis de prima sarcină. Asta e cu o severă, frate, hai să vedem. Prima mea sarcină. 100%, 100% nu-i ceva bine, băi. Ok, ok, doamne, ajută să fie ceva bine, dar nu cred, ok. Hai să mergem, bun, mamă, deci secret, acces interzis. Băi, dacă aș putea să intru cumva în camera asta nenorocită. Pentru că, băi, efectiv, 100% aici se întâmplă chestii ciudate. În fine, bun, hai să vedem care e treaba. Mergem mai, mergem aici, aici în față, bun. Uiteți-l acolo, e doctorul Donald în față, ok. În continuare, lupii noștri, știți și voi care-i treaba, da, cu lupii, știți și voi de data trecută. Să uitați și pe doctorul Donald, hai să vedem, mergem aici. Bună dimineața, domn doctor, am ajuns și eu la job. Mi-a spus asistenta că aveți o misiune pentru mine, ceva sarcină, îmi puteți spune? Băi, Marius, o să te întreb ceva, dar să răspund sincer. Tu ai deschis planul B? Nu? Mi-a și spus să nu-l deschid, adică cum aș fi făcut așa ceva? Efectiv, am spus tuturor că e strict secret și cineva a umblat prin el. Dar lasă că aflu eu și o să vadă ăla. Pe bune, domn doctor, când îl prinde să-l pedepsiți. În fine, ai noroc. Astăzi este o zi de relaxare. Mai exact, este ziua de supraveghere. Tot ce trebuie să faci astăzi este să stai aici și să te uiți la lupii ăștia. În cazul în care unul moare, să apeși pe butonul roșu și o să începem experimentul. Dacă nu se întâmplă nimic, tu doar stai aici și pierzi vremea. Așa, job să tot ai, să stai și să primești 10.000 de dolari pe lună. Eu o să mă duc la McDonald's să nu pierd meniul de mic dejun. Revin într-o oră, baftă. Bun, băi, doctore, păi eu mă pun aici la job și n-o să am nicio treabă. Ce zic, du-te și mănâncă-ți McDonald's-ul și bazează-te pe mine că stau aici și supraveghez lupii. Bun, fraților, în momentul de față, cred că sunt singur în laborator și după cum puteți vedea, lupii în continuare sunt acolo, așa că nu cred că trebuie să-i supravegheze nimeni, așa că este momentul să aflu informații despre cei doi dați dispăruți. Și primul lucru care mi-a venit în minte ar fi să mă duc la acea ușă secretă. Ușa aia secretă pe care tot o vedem, din care se aud sunete ciudate. Poate acolo vom afla ceva. Însă, fraților, fiți atenți că avem o mare problemă. Aici știți că era planul B și acolo în planul B era ceva cod. Nu mai aduc aminte care e codul și mă gândeam să mă uit în carte ca să-l văd. Însă, după cum puteți vedea, planul B a plecat. Însă avem aici niște unelte. Așa că o să le iau pe ele și o să vedem care e treaba. Însă, până o să ajung acolo, trebuie să opresc toate camerele de supraveghere. Așa că hai să începem, o să opresc asta. Ok, hai să vedem, boys, poate găsim ceva bun. Trebuie să opresc toate camerele de supraveghere să nu mă vadă. Efectiv, sper să nu fie cineva pe aici. Bun, opresc și asta. Ok, nu cred că mai e vreo cameră pe aici. Bun, mergem așa, oprim și asta. Așa, boys, așa, să n-avem nicio treabă. Bun, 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 bun. Hopa, acolo e asistenta sus. Oprim și asta. Și gata, ok. Secret, acces interzis. Aici trebuie să fie gen acces interzis. O fi că asta e camera secretă în care se țin oamenii, așa cred eu. Ok, hai să vedem. Păi nu putem să facem nimic așa că o să spargem ușa, nu? Spargem ușa, nu? A, nu, nu putem, bro, să spargem ușa. Holy shit. Bun, fraților, am dat mai tare cu pickaxe-ul ăsta și s-a spart tot pe aici. În fine, o să încerc eu să pun la loc, însă momentan să nu mă vadă nimeni. Hai să intrăm înăuntru. Ok, mamă, încă o cameră. Ok, am dat-o jos. Și hai să vedem ce e acolo, boys. Ok, aceasta este camera aia secretă de care vorbește toată lumea. Ok, ce naiba e aici, bro? E vreo cameră... Opa, cameră de filmat aici. Ok, hai să vedem care-i treaba. Boys! Roman! Andreea! Laurențiu! Alexandru și George. Oh, boys,
Efectiv sunt oameni transformați în zombi pe care probabil o să se facă experimente. Băi, mie nu vine să cred ce tocmai am găsit. Oh my god, boys, totul este real. Ok, ok, acum trebuie neapărat să mă gândesc ce trebuie să fac. Deci trebuie neapărat să mă gândesc ce trebuie să fac în legătură cu chestia asta, fraților. Ce zice, să încerc să eliberez eu, dar și dacă spar chestia asta, ei o să moară. Sau să mă duc la poliție, fraților. Dar poliția s-ar putea să fie în... să fie, cum îi zice, pentru că SCP Foundation este al guvernului, s-ar putea să fie în legătură cu ei. Fraților, ce pot face? Ce pot face, gen? Cred că am trei variante. Ori să eliberez eu aici, care ar putea să fie o idee foarte proastă, ori să mă duc la poliție, ori să o sun pe Elena, parcă, nu pe doamna Elena, pe soția lui Roman, și poate ea mă va ajuta. Nu știu, frate, ce zice să fac? Holy și mamă, uite ce zi destul de nașpa. Uitați-vă ce tocmai am găsit aici. Surori, vreau să vă spun cu mâna pe inimă că regret foarte mult că m-am angajat la acest laborator SCP. Dacă aș putea în momentul de față, mi-aș da demisia și nu m-aș mai uita în spate. Efectiv, fraților, de când am aflat ce se întâmplă cu adevărat în acest laborator și cum că se fac experimente pe oameni, băi, eu nu mai pot să dorm noaptea. Am coșmarul non-stop și mă gândesc că, băi, într-un fel, chiar dacă eu n-am nicio intenție rea, eu iau parte la toată chestia asta. Eu ajut într-un fel ca oamenii să fie transformați în SCP-uri și gândul ăsta mă bântuie maxim. Însă ați văzut și voi ce am văzut data trecută. Efectiv am văzut oameni care sunt ținuți acolo în ceva apă cu chimicale și urmează să se facă experimente pe ei. E foarte, foarte nașpa ce se întâmplă și și mai nașpa este că sunt anumiți oameni pe care eu i-am cunoscut, cum ar fi Roman și George și cine mai era acolo. Ok, fraților, eu în continuare sunt la job, după cum puteți vedea, stau aici, mă uit la lupii ăștia și așteptăm, boys, tic-tac, pică ceasul, că în curând SCP-9001 o să fie creat, nu se știe cum, sper că Doamne ajută o să fie creat cu lupi și că nu o să fie creat cu oameni sau ceva de genul. După cum puteți vedea, sunt singur aici, what? Voiam să zic că sunt singur, însă după cum puteți vedea, nu sunt! Doctorul Donald și asistenta sunt aici! Hopa! Fraților, care-i treaba? Ia! Bună ziua, domnule doctor! Bună ziua, doamna asistentă! Care-i treaba? Eu am făcut aici treaba, după cum v-am zis, la centru de control, stăteam și mă uitam la lupi. Hai să vedem. Marius, nu știu cum să-ți aduc vestea asta. Sunt efectiv plin de bucurie și nu-mi pot găsi cuvintele. Ce veste? Am primit o mărire deja din prima zi? Astăzi, mai exact în 20 de minute, SCP-9001 va fi creat. What? Boys, o să creăm un SCP? Am testat apa în care stau lupii și, din păcate, acest experiment nu poate fi făcut pe lupi, așa că o să punem în aplicare celălalt plan. Boys? Cum adică acest experiment nu poate fi făcut pe lupi? Celălalt plan înseamnă planul B, înseamnă pe oameni, un om o să fie transformat în SCP-9001? Sperăm ca totul să fie bine și totodată ca SCP-009001 va fi primul SCP creat vreodată cu care vei putea vorbi. Da, ai auzit foarte bine. Holy shit, boys. Care-i treaba? Asistentă, doamna asistentă, îmi explica și mie care-i treaba? Mariu, știu că e greu pentru tine fiind la început aici, însă astăzi este o zi foarte importantă. Ca să nu te sperii, o să-ți dau niște detalii despre SCP-9001, da? 100%, dacă îmi dați detalii despre creatura pe care urmează să o creăm, nu o să mă sperii, da. Acesta va avea dimensiunile unui om și va putea vorbi. Va fi foarte periculos și nu vom putea ști momentan când vrea să atace. Nu avem alte detalii deoarece vom merge în camera de experimente. Mai stai aici 30 de minute, iar după vino pe hol, acolo vom scoate SCP-ul pentru a pune într-o închisoare și atunci o să poți să-l vezi și tu. Deci, fraților, mai trebuie să stau aici, ok, ok, papa, plecați de aici, mai trebuie să stau aici 30 de minute, ca după să aștept să, gen, să mă duc pe hol și o să văd SCP-ul, SCP-9001. Băi, eu zic să, eu să mă pun aici și o să mă gândesc la ce prostii se întâmplă în momentul de față și o să aștept să treacă jumătatea aia de oră ca să vedem SCP-ul cum a fost creat.
Bun, fraților, cred că au trecut 30 de minute, adică a trebuit să treacă și după cum puteți vedea, cineva se află pe hol și bănuiesc că este doctorul împreună cu asistenta și cu ACP-ul. Doamne ajută, fraților, facem și noi 3 cruci să ne ajute bunul Dumnezeu să nu cumva să fie vreo chestie mult prea horror, că 100% o să fie ceva horror. Hai să deschidem asta și să mergem pe hol, să vedem cum arată ACP-9001. Deci uitați-vă la lupii, ăștia efectiv lupii stau acolo, n-au nicio treabă. Și pe hall boy se află asistenta cu doctorul Donald și cu SCP-9001. Ok, Doamne ajută, hai să vedem. Ok, bun. În față se află doctorul, după cum v-am spus, asistenta și SCP-ul. Mă, uitați-vă la SCP. Bro, what? Bro, what? De ce e așa de slab? De ce are picioarele așa? Domn doctor, ce e asta? Marius, cu mâna pe inimă, îți prezentăm cel mai nou experiment din cadrul laboratorului SCP Foundation. Mai exact, specimenul SCP-9001. Uite-l aici, poți ține un dialog cu el, dar ai grijă deoarece vorbește foarte ciudat. Totodată nu te apropia de el, poate să fie foarte agresiv. Poți să vorbesc cu el, bro? Băi, uitați-vă la el! Holy shit, man! Holy shit! Poți să vorbesc cu el? Ia să vedem. Trăiam eu bine rău, orgoliu afară jucam table, fiul meu afară. What? Ce chestia asta? Hopa, boys, asta scrie, cred că mi-a dat seama ce trebuie să se facă. Deci după cum puteți vedea, deasupra scrie un text și jos parcă e așa un loc unde a trebuit să completez niște litere. Cumva SCP-9001 vrea să-mi transmită un mesaj, frate? Gen, vrea să facă chestia asta? Trăiam eu bine afară rău. Boys, fiți atenți! Cred că mi-am dat seama despre ce e vorba. După cum puteți vedea, textul ăsta nu cred că e scris la întâmplare și cred că vrea să-mi transmită un mesaj. După cum puteți vedea, unele litere sunt scrise cu... gen, sunt scrise așa, cu caps lock, adică sunt mari. Hai să vedem, deci dacă punem toate astea, avem până dată T, trăiam eu, T, E, deci avem T, după R, O, G, mamă, te rog, băi, zice ceva! Băi, nu vine să cred! Încearcă să-mi transmită un mesaj. Te rog, A, avem AU aici, A, J, U, ajuta, ajutăm, A, ajută-mă, te rog, ajută-mă. Boys, SCP-9001 mi-a transmis un mesaj cu litere mari. Te rog, ajută-mă. Trăiam eu bine afară, afară jucam table, fiul meu afară. Ok. Ok, fraților, foarte, foarte ciudat. Doamna asistentă, în fine, nu-l băga în seamă, este foarte ciudat. Marius, am o nouă misiune pentru tine. Eu cu domnul doctor vom pleca de aici, deoarece vom merge la laborator ca să facem analizele, iar tu vei rămâne responsabil. Tot ce trebuie să faci este să te plimbi pe hol și nu cumva să mergi în celula lui SCP-9001. Repet, nu știe nimeni ce se află în capul lui. Da, doamna asistentă, stați liniștit că 100% nu o să încerc să aflu alte informații despre SCP-9001. 100% n-o să fac asta. Bun, fraților, doctorul și asistenta tocmai ce au plecat de aici și după cum puteți vedea, am rămas responsabil, adică nu vine să cred că există un moment în care eu sunt singur în tot laboratorul ăsta. Ok, nu chiar singur, sunt cu SCP-9001. Scrie aici celor SCP-9001. Uitați-l acolo cum stă. Și fraților, m-aș duce să vorbesc cu el. Adică am așa o curiozitate că pot afla niște chestii care mă pot ajuta ca să na, să-mi dau seama care-i treaba. Însă nu știu ce să zic, fraților, asistenta mi-a zis să nu și vă dați seama că ea vrea să-mi ascundă mie secrete. Însă s-ar putea să fie chiar și foarte periculos. Ia să vedem, mai e gardianul sus aici în caz că se întâmplă ceva. Holy shit, boys. Băi, chamber C. Băi, sunt efectiv singur în tot laboratorul. Ok, fraților, o să-mi iau inima în dinți și o să fac chestia asta doar pentru nevasta lui Roman, care ați văzut că își caută soțul disperată. O să fac chestia asta, vreau să văd care e treaba. Celulă SCP-9001. Nu știu dacă este o idee bună sau rea, însă asta o să facem. Ok, hai să vedem, am intrat înăuntru. Uitați-vă la SCP-9001. Uitați-vă, fraților, cum arată. Nu arată gen, a vrut să zică care e dimensiunea unui om, dar cred că se referea la înălțime. Sau e mai înalt ca mine?
Ok, bă, zic și mai înalt ca mine. Holy shit. Salut. Nu vreau să-ți fac rău, Marius. Băi, de unde știe numele? Băi, de unde știe numele? Te og, ajută-mă să scap. Sunt eu. Știi cale cum vindec 100%. Eu sunt verific. What? Ia să mai citim o dată. Deci primul dăm știe numele, Marius. Te og, ajută-mă să scap. Marius, te rog, ajută-mă să scap. Ok. Sunt eu. Care eu? Știi cale cum vindec 100%. Bănesc că vreau să zic că știu o cale cum pot să mă vindec 100%. Eu sunt verific. Eu sunt verifică. Boys! Deci SCP-9001 e clar un experiment făcut pe oameni, însă omul ăsta din SCP-9001 mă cunoaște pe mine. Deci s-ar putea să fie George sau Roman, băieții cu care am fost la interviu. Ia să vedem dacă sunt ăia. Bun, fraților, am intrat în camera asta secretă, unde se țin oamenii pentru experimente. Și hai să vedem dacă observăm pe aici vreo schimbare. Ok, deci aici avem pe Andreea. După cum puteți vedea, Andreea este în continuare înăuntru. Aici îl avem pe Roman. Și Roman nu mai e, bro! Restul sunt Laurențiu, Alexandru, George. Bro, Roman nu mai e. Ok, boys, deci experimentul a fost făcut pe Roman. Însă el mă roagă să-l ajut să scape. Ce ziceți, fraților, să încerc să evadez cu Roman din baza asta secretă SCP, să-l scot de acolo, însă, băi, până la urmă, duc un SCP în libertate. Nu știu ce planuri are, s-ar putea să fie o mare greșeală. Mama, asta chiar este, cred că este cea mai grea decizie pe care am făcut-o până acum în viața mea. Ce ziceți, să-l ajut pe Roman să se libereze sau să-l las acolo? Pentru că s-ar putea ca serul ăsta sau elixirul ăsta SCP să-i fie afectat creierul și să nu mai gândească limpede și să facă prostii. Eu nu știu, boys, voi ce ziceți, să-l ajut să scape? Probabil îmi risc viața în momentul de față cum nu am mai făcut-o niciodată până acum. Însă, băie și fete, vreau să vă spun că am luat o decizie. Mai exact, îl voi elibera pe SCP-9001. Da, ați auzit foarte bine. Chiar acum mă aflu în celula lui, alături de el și de gardianul SCP. Însă, fraților, să nu vă speriați, deoarece gardianul SCP nu a venit aici ca să ne pună bețe în roate. Ei bine, l-am chemat eu pentru că probabil e singurul om care ne poate ajuta să ieșim din acest laborator și i-am explicat situația. Mă gândeam că și el e un frate. I-am explicat că de fapt SCP-9001 este Roman și este un om normal și da, nu e o creatură hidoasă, este de fapt un om care a fost transformat într-o creatură hidoasă și Doamne ajută, prin norocul nostru, gardianul a înțeles și că este dispus să ne ajute și ne-a dat ceva plan genul să ne zică el cum să ieșim din laboratorul ăsta. Doamne ajută, fraților, e bine că o să ieșim și na, planul este după ce am ieșit să mergem la mine acasă și după vedem ce facem mai departe. Momentan nu știm. Însă hai, gardianule, cum facem? Ok, situația asta este foarte nașpa. De mult timp suspectam că se întâmplă chestii ciudate aici, dar la așa ceva nu m-am așteptat. Pe bune, fraților, bănesc că efectiv, în afară de asistentă și de doctor, oricine care lucrează în laboratorul ăsta nu știe. Nu știe că se fac experimente pe oameni pentru că 100% în afară de aia doi psihopați, toată lumea, boys, s-ar terifia efectiv, le-ar fi frică și na, până la urmă și-ar da demisia. Și pentru că am încredere în Marius, vă voi ajuta. Puteți ieși din laborator, dar cât mai rapid să ajungeți într-un loc acoperit, nu știm ce efecte secundare poate avea SCP-ul. Ok, deci ieșim din laborator și mergem într-un loc acoperit, adică mergem la mine acasă, că e destul de aproape, deci o luăm tare spre casa mea. Dar, normal că nimeni nu o să vă lase să treceți așa, astfel o să-ți dau uniforma mea, Roman, să te deghizezi în ea și astfel nimeni nu o să-și dea seama că ești un SCP. Doamne, gardianule, vă-ți mulțumesc enorm. Mamă, ce plan bun. Deci gardianul, boys, o să-i dea uniforma lui Roman și practic după Roman o să arate gen SCP-9001, o să arate ca un om normal. Deci nu o să fie absolut nicio problemă. Doamne, ajută, Roman, ești pregătit?
Mulțumesc, nenorocit ăștia m-au transformat în SCP. Păreți că zice mulțumesc, nenorocit ăștia m-au transformat în SCP, însă, fraților, vedeți că cu cât avansăm, cu atâta poate să vorbească mai bine. Bănuiesc că abia acum a ieșit din, nu știu, operația asta de crearea SCP-ului și de aia vorbește așa încet. Dar văd ei, știu antidot. Dă-mi uniform și plecăm. Deci probabil a zis aici, dar o să vadă ei. Știu cum să fac rost de antidot. Dă-mi uniforma și plecăm. Haide uniforma. Deci boys, noi o să luăm uniforma. O să încercăm, nu știu, să fim așa cât mai sneaky, să nu ne vadă nimeni. Și sperăm să ajungem în siguranță la mine acasă și vedem ce facem de acolo. Fraților, nu știu dacă vă vine să credeți, însă 30 de minute mai târziu am ajuns la mine acasă și efectiv nu ne-a suspectat nimeni de nimic. După cum puteți vedea, în momentul de față mă aflu la mine în baie și l-am pus pe Roman / pe SCP-9001 aici, pentru că a zis și gardianul că nu știi ce efecte secundare poate avea SCP-ul, știi? Așa că mai bine o să las aici să nu fie absolut nicio problemă. Hai să vedem care e treaba. Hopa! Ia stai, băiți, că afară e cineva. Mamă, băiți, deci ideea e că Roman, când a intrat aici înăuntru, a făcut niște sunete. Bănesc că sunt niște sunete normale ale unui SCP, știi ce zic? Însă, după cum puteți vedea, e cineva în față. Este vecina mea, holy shit, ok. O fi că a auzit sunetele pe care le-a făcut. O să mă duc să vorbesc cu ea ca să nu trezim suspiciuni sau ceva de genul. Hai să vedem care e treaba. Sau poate doar, nu știu, poate doar vrea să mă salute. Salut vecina, care e treaba? Te-am văzut aici afară și am zis să ieși să văd care e treaba, că văd că stai aici pe loc. Bună vecine, am venit cât de rapid am putut, că am auzit niște țipete de la tine din casă. Băi, e totul ok. Adică, ideea e că au venit niște rude pe la mine, au venit cu copil mic și el a început să plângă și ceva gen. Acum sunt foarte, foarte ocupat. Însă mi-a zis cineva că te-a văzut afară și am zis să vorbim. Gen, țipetele veneau de la copilul ăla mic pentru că a început să plângă, nu știu ce-i cu el. E totul ok, credeam că ești în pericol. Dacă e ceva, poți să-mi spui, știi că sunt aici pentru tine. Da, știu. Oricum, dacă nu e nimic grav, să știi că eu sunt singur acasă. Poate vrei să vii să mâncăm ceva. Da, poate altă dată, că acum sunt ocupat cu rudele care au venit la mine și nu pot să le las acolo. Așa că da, poți pleca și zic că nu e nicio problemă. Ok, fraților, băi, rapid auzit ea vecina, rapid auzit ea sunetele. Hai să vedem care e treaba cu SCP-ul, băi. Roman, ți-ai revenit, ești mai bine, frățiorul? Gen, trebuie să o sun pe nevasta ta, nu? Trebuie să o sun pe nevasta ta, cred că o chema Elena, dacă nu mă înșel. Să-i spun că ești aici. Marius, acum cred că pot vorbi corect. Hopa, poate să vorbească corect. Am văzut că ți-ai dat seama că sunt eu, Roman. După ce am plecat de la interviu, ne-au dus în ceva cameră de așteptare. Ni s-a dat un pahar de apă, dar erau somnifere în el și așa m-a dormit. Mamă, boys. Deci acum Roman îmi povestește cum a ajuns să fie răpit. Deci că a plecat de la interviu, l-a dus undeva și au pus somnifere în paharul cu apă. Man, holy shit, bro. Și l-au adormit. Iar după m-am trezit SCP-9001. Probabil, boys, când știți că l-am văzut noi acolo în tuburile alea cu apă, probabil el nu era conștient, nu și-aduce aminte că a fost acolo. Da, te rog, contactează-o pe nevasta mea, spune că sunt bine, după îți voi spune cum găsim antidotul. Păi Roman, chiar acum mă duc să o sun pe doamna Elena, că asta e nevasta ta, și o să-i zic să, cum îi spune, o să-i zic să vină aici să te vadă, să discutăm, să vedem ce o să facem cu tine. Bun, fraților, am reușit să o sun pe soția lui Roman, n-au trecut nici măcar 10 minute și uitați-vă că chiar acum a ajuns în fața casei mele. Bănuiesc că este foarte fericită pentru că i-am spus să vină neapărat aici la mine acasă. Cam informații despre soțul ei. Vă dați seama, boys, având de vedere că vorbeam la telefon și că poate guvernul ne ascultă telefoanele sau ceva de genul, nu am putut să-i zic toată povestea, să-i spun că Roman a fost transferat în SCP și toate chestiile astea. Așa că i-am zis aici și acum, boys, practic, face to face, o să-i zic toată povestea. Hai să vedem, să schimbe cineva acolo. What, boys? E cineva acolo după zidul ăla. Salut, Elena, stai două secunde. Boys, boys, cred că este un polițist acolo. Mamă, da, e un polițist. Holy shit, boys, mamă, e și mașina de poliție. Băi, e un polițist acolo. Oh my god. Deci poliția și-a dat seama. Deci asta înseamnă că nu poți să-i zic lui Elena totul.
Mamă, boys, băi, nu pot sări să-i zic lui Elena, pentru că după poate o să vrea să-l vadă pe Roman, o să ieșim afară și o să ne vadă polițistul ăla. Mai bine, boys, ca să o protejezi și pe ea și pe noi, o să-i zic că na, a fost alarmă falsă, am chemat-o aici să-i zic că n-am aflat nimica. Elena, de fapt, îmi cer scuze că te-am pus pe drumuri, a fost o alarmă falsă, credeam că am aflat ceva despre Roman, însă după m-am uitat mai bine și nu era vorba despre el. Încă o dată îmi pare rău că te-am pus pe drumuri, a fost doar o alarmă falsă. Sper să-ți găsești soțul. Poftim? M-ai chemat aici să-mi spui că nu știi nimica despre soțul meu? Nu puteam să-mi spui la telefon? Păi am aflat abia după. Tu chiar îți bagi joc? Ți se pare normal chestia asta? Să-ți bagi joc de o femeie care își caută disperată soțul? Mamă, băi, zbă, într-adevăr, sunt un nenorocit. A trebuit să fac chestia asta. Să-ți fie rușine. O să-ți blochez numărul, să nu mă mai sun niciodată, o să-l găsesc singură. Băi, te rog, Elena, nu-mi bloca numărul, măcar chestia asta, pe bune, ai încredere în mine că știu ceva despre Roman. Da, fraților, 2 secunde a durat, i-am zis lui Elena că nu știu nimic de fapt despre Roman și după cum puteți vedea, a plecat de aici, s-a enervat foarte tare, dar sper, Doamne ajută, să nu fi blocat numărul, pentru că după ce o să scap de polițistul ăla care s-a apropiat, ok... Ok, polițistul s-a apropiat, după ce o să scap de el, o să sun să îi spun situația până la urmă, știi ce zic? Mamă, s-a apropiat polițistul, voi să mă duc la el să vorbesc? Nu știu dacă ar fi o idee bună. Mamă, e și ușa deschisă, nu spune că e ușa deschisă și la baie, măcar la baie nu e. Mamă, voi trebuie să mă duc să vorbesc cu el. Neapărat, 100%. 100% știe ceva, nu cred că a venit aici întâmplător, sau Doamne ajută să fi venit aici întâmplător. Hai să vedem care e treaba. Bună ziua, domnule polițist, v-am văzut aici prin zonă, că tot patrulați, vă pot ajuta cu ceva? Că am văzut că, na, tot stați prin zonă. Vă salut cu respect, domnule Marius Ian, cum am îmi știe numele. Nu trebuie să te panichezi că mă vezi aici, hai că nu. Eu nu sunt un polițist obișnuit, ci sunt un polițist care face o anchetă pe laboratorul SCP. M-au prins băieții, m-au prins, nu cred. Ești urmărit de când ai fost angajat și știu ce prostie tocmai ai făcut. Tu realizezi că pui în pericol viața a milioane de oameni dacă liberezi un SCP? Îmi pare rău. În fine, haide înăuntru să discutăm, ai noroc că am nevoie de tine. Mamă, băi, zici, polițistul ăsta vrea să discute cu mine. Să-l primez la mine în casă, ce ziceți? O să-l primez, n-am altceva de făcut. Haideți, domnul polițist, stați puțin 2 secunde, mamă, de știe că l-am scos pe Roman de acolo. Știe că l-am scos pe ACP, stai zici și lui Roman. Roman, frățiorul, să nu te panichezi, însă acum o să vină un domn polițist ca să vorbim cu el. Să nu te panichezi, ci că e aici pentru că doar vrea să ne ajute. Marius, de ce soția mea a plecat? Ai apucat măcar să spui despre ce este vorba? Și de ce e un polițist în fața casei? Marius, spune-mi ce se întâmplă. O să afli imediat ce se întâmplă. Ești liber, poți ieși de aici. Hai să ieșim pentru că trebuie să vină polițistul și trebuie neapărat să discutăm ceva cu el. Bun, fraților, am reușit să-l scot pe Roman, adică pe SCP-9001 din baie și l-am pus chiar aici în fața polițistului. I-am explicat ce se întâmplă, i-am spus că din păcate nu am putut să-i zic la nevastă despre chestia asta și polițistul mi-a zis că am făcut o treabă foarte bună. Însă acum cică are o propunere pentru noi. Nu știu care-i treaba, adică eu îmi dau seama că nu e legal ce tocmai am făcut, că am scos un SCP și că pun în pericol viața a milioane de oameni, dar până la urmă Roma nu trebuia să rămână laboratorul ăla, fraților, pentru că e un simplu om care și se facă experimente pe el. Nu e bine ce se întâmplă, pe bune, domnule polițist. Ok, după cum bănuiam, ai ascuns SCP-ul la tine în casă. Bun, pentru ca laboratorul SCP care ți-a făcut asta să fie sancționat, iar toți doctorii să fie băgați după gratii, am nevoie de o declarație de la tine, Roman, și una de la tine, Marius. Oh, păi e simplu, boys! Ha-ha, e simplu! Are nevoie de o declarație de la mine. Eu dau declarație, vă spune absolut tot, că am fost angajat, că se fac experimente pe oameni, nu știu ce, și dă și Roman, gen, scrie el acolo o chestie, gen, e totul foarte simplu și gata, îi punem la închisoare și pe doctor și pe asistentă până la urmă, că ei sunt capul răutăților. Însă, am nevoie de persoana Roman.
Da, da, da. Asta s-ar putea să fie o problemă, pentru că Roman, după cum puteți vedea, domnule polițist, e SCP-9001, nu mai e un Roman normal. Astfel, pentru că vreau să vă ajut, dar totodată vreau să-mi fac datoria de polițist, vă dau 24 de ore ca SCP-9001 să se transforme înapoi în Roman. Băi, frate, adică Roman, știți că mi-a zis că știe cum să facă rost de antidot, dar nu știu, 24 de ore e destul? Dacă nu, o să alertez poliția, pentru că nu pot dormi noaptea știind că am lăsat un SCP pe străzi. Băi, acum, boys, trebuie să îl înțelegem și pe domnul polițist. Până la urmă, datoria lui de polițist este să apere comunitatea și știind că este un SCP pe străzi și neraportând chestia asta, 100% na, se simte prost. Dar tu, Roman, gen, ești sigur că poți face rost de antidot în mai puțin de 24 de ore? Gen, că știu că mi-ai zis că pot face rost de antidot, știu unde este antidotul, hai să-mi iau antidotul, însă poți face rost de el în mai puțin de 24 de ore? Marius, eu știu cum să fac rost de antidot, dar nu sunt sigur că putem face asta în 24 de ore, dar merită să încercăm. Însă, dacă nu o facem, polițistul o să ne denunțe. Da, dacă trec 24 de ore, a zis și el că o să ne denunțe. Ce zici? Îl mănânc? Bro, what? Ok, astea cred că sunt apucături de SCP, însă nu, Roman, n-ai voie să mănânci polițistul! Dă-i pace, lasă-l acolo. Și după căutăm al polițist unde să dăm declarația sau îl las în viață și ne riscăm în cele 24 de ore. Fraților, adică băi, și Roman are dreptate. Dacă nu, cum îi zice, dacă nu reușim să facem chestia asta în 24 de ore, o să fim băgați la închisoare. Ce ziceți, fraților? Eu zic, gen, să încercăm cele 24 de ore, însă Roman spune să-l mâncăm. Cine credeți că are dreptate, eu sau Roman? Eu zic să lăsăm așa, să nu-l mâncăm pe polițist, pentru că chiar poate putem să avem noroc și el ne poate ajuta ca acel laborator să fie dat jos. Presiunea este foarte mare, însă nu o să ne dăm bătuți. În cazul în care nu știți la ce mă refer, fraților, mai avem doar 24 de ore pentru a-l transforma pe Roman înapoi în om. În cazul în care nu știi cine este Roman, este chiar SCP-9001, iar polițistul de aici ne-a dat 24 de ore să găsim ceva antidot și să-l refacem înapoi în om. Ideea e că eu habar nu am cum să fac chestia asta, chiar dacă practic sunt angajat la laboratorul SCP, nu știu nici măcar absolut nimica despre substanțe chimice, SCP-uri, efectiv nu știu nici măcar tot tabelul periodic de la chimie, pe care practic orice copil de clasa 7 a trebuit să-l știe, însă eu nu-l știu. Și da, nu știu cum o să facem chestia asta, sunt destul de panicat, însă sper că Roman, adică el, că tot zice că știe care-i treaba cu antidotul, bănuiesc că el știe care-i treaba. Hai să vedem. Bun, băieți, avem 24 de ore ca eu să fiu transformat înapoi în om. Foarte adevărat, Roman, sper că poți să faci chestia asta. Probabil ați fi surprins să auziți, dar pot să fiu transformat în om în mai puțin de o oră. Bro, what? Poate să fie transformat în om mai puțin de o oră? Cum? Mai exact, am aflat că de fiecare dată când se face un nou SCP, din anumite motive de securitate și în cazul în care SCP-ul scapă de sub control și cauzează, Doamne ferește, sfârșitul lumii sau ceva de genul, există un protocol special. Hopa, adică băi băieți, nu vreau să par surprins sau ceva de genul, că mă gândesc că în genul ăsta de laborator există foarte multe protocoale, însă spune că dacă se creează un nou SCP din motive de securitate, se face un protocol. Adică, la ce te referi mai exact? Exact. Mai exact, acesta se numește protocolul de reabilitare. Ok, este foarte simplu acest protocol. El constă în administrarea unui antidot SCP-ului pentru ca acesta să revină în forma inițială de om. Ok, băi, foarte simplu. Deci avem nevoie de un antidot pe care probabil o să-l bea SCP-ul și o să revină înapoi în om, nu? Adică, cel mai simplă chestie, însă unde e antidotul ăsta? Dar aici există o mică problemă. Acest protocol și totodată locația antidotului este cunoscută doar de către angajații laboratorului.
Oh shit, boy, și cred că aici nici nu se numără gardienii. Efectiv, cred că sunt doar asistenta și cu doctorul. Știți că ca doctor propriu zis acolo și ca cadre medicale, dacă pot să spun chestia asta sau nu, la, ca și cadre științifice sau ceva de genul, sunt doar doctorul și asistenta. Deci trebuie să facem rost de locații de la ei. Dar, datorită mie, băiat inteligent ce sunt, am reușit să fur protocolul de reabilitare pentru mine. Și am o carte în care îmi spune exact locația antidotului. Astfel, trebuie să mergem acolo. Mario citește cartea cu voce tare, să audă și polițistul. Holy shit, boys! Păi simplu, e fără la ureche. Mergem acolo, gen... Mamă, dar probabil, boys, antidotul ăsta poate să aibă și efecte secundare, a? Nu știu care e treaba. Hai să vedem. Protocol 9001. Bănuiesc că 9001 vine de la numele SCP-ului. Protocol reabilitare SCP-9001. Pentru reabilitarea SCP-9001, creaturii se va administra antidotul cu numărul 645. Ok, asta e destul de ciudat. De ce fix 645, în fine? Sticlusele cu antidot 641, 642, 43, 44 și 45 sunt localizate pe strada Musagului sau Mușagului, habar nu am, numărul 2. În acel depozit ascuns în sticle verzi. Zona este radiată și se poate intra acolo doar cu echipament. SCP-ul este singurul care nu are de suferit dacă intră acolo. Mamă, boys! Deci în depozitul unde că se află sticluțele astea verzi de antidot, poate să-i dă doar SCP-ul. Noi nu avem voie să intrăm, pentru că dacă intrăm o să murim sau nu știu, gen, o să ne mai crească o mână, un picior de la radiații, se pot întâmpla chestii de genul. Ai auzit, polițistule? Mergem acolo sau care-i treaba? Ok, păi eu zic că e simplu. Mergem chiar acum la strada Mușagului numărul 2, punem locația pe GPS și luăm mașina mea. Ajungem acolo, Roman intră, își bea antidotul și se transformă înapoi în om. Mamă, boys, deci băi, efectiv sună atât de simplu și chiar sper să fie așa. După asta voi dați declarațiile necesare și mergem la laborator să-i arestăm pe nenorociții ăia, să-i băcăm la închisare pe viață. Haideți toată lumea la mașină. Fraților, sună foarte simplu. Doamne ajută să fie așa și să reușim să îl transformăm pe Roman înapoi în om. Hai să mergem pe strada Mușagului numărul 2. Bun, frați și surori, uitați-vă unde tocmai ne aflăm. Suntem pe strada Mușagului numărul 2 și cred că acolo se află depozitul ăla. Să fiți atenți, fraților, că în momentul de față ne aflăm sub un pod, dacă puteți vedea. Deci acest depozit ciudat este sub un pod. Asta mi se pare foarte, foarte ciudat. Însă, după cum puteți vedea dacă mergem aici, scrie depozit, nu intrați, radiații ridicate. Deci bănesc că eu nu o să pot să intru acolo. Și na, bănesc că singur o să fie Roman care intră sau polițistule. Mergem și noi, adică nu, nu mergem, nu? Mi se pare foarte suspect locul acesta și crede-mă, când unui polițist îi se pare suspect un loc, chiar este. Păi băi, polițistule, nu vreau să îți jignesc ăsta, cum îi spune, să jignesc inteligența, însă pe bune este dubios. Este un depozit cu antidoturi SCP, este foarte, foarte, foarte dubios. Trebuie să ai nevoie de 3 facultăți ca să-ți dai seama că e dubios locul ăsta, știi ce zic? Însă, având în vedere că pe semnele alea scrie că e un depozit cu radiații în alte, înseamnă că aici trebuie să fie locul. Eu zic să nu ne apropiem prea mult. Îl lăsăm pe SCP-9001, pardon, adică pe Roman, să meargă acolo și sperăm să-și facă efect antidotul. Doamne ajută, fraților. Roman, ești pregătit, frățiorul? Intri înăuntru, eu o să zic așa să păstrezi distanța cât mai mult, să văd dacă pot să vorbesc cu tine de aici. Aici este, băieți, am emoții maxime. Vreau să scap de corpul ăsta de creatură. O să intru înăuntru și probabil o să mă întorc în vreo 10 minute. Dar băieți, dacă deja trece timpul și eu nu m-am întors, eu zic că e mai bine să plecați. Nu știm exact ce se află în acest depozit. Boys, mie să nu cumva să-i se întâmple ceva lui Roman de la radiații sau de la efectele secundare. Însă, în fine, bun, hai că o să așteptăm. O să te așteptăm efectiv 10 minute, Roman. Hai, 15-20. Și după sperăm să ieși de acolo viu și să fii în forma ta de om, nu? Hai să așteptăm să vedem care e treaba. Intră înăuntru. Fraților, au trecut vreo 15 minute. Adică nu vreau să fiu pesimist sau ceva de genul, însă s-ar putea și o șansă chiar foarte mare ca lui Roman să-i se fi întâmplat ceva. Domnule polițist, ce ziceți? Merită să mergem acolo înăuntru să vedem care-i treaba? Adică nu știu, mi-ar fi destul de frică să mă duc în locul ăla, dar poate merită. Oh! Oh, boys! Let's go!
Roman s-a făcut înapoi, om! Holy shit, omule, Roman! Băi, parcă, băi, efectiv, adinea mă, era ușa închisă, dar... Asta-i pro? De ce nu mai este nicio ușă? În fine, nu vreau să întreb chestia asta, Roman, cum te simți, frățiorul? Vă salut, băieți! Vă aduceți aminte de mine? Doamne, cât de bine se simte să fii înapoi în corpul tău! Credeam că o să rămân un SCP pe vecie. Doamne ferește, băi, Roman, cum să rămâi un SCP pe vecie? Dar acum că am luat antidotul și a funcționat, hai să dăm declarațiile alea, să-i bagăm pe acei doctori unde le este locul, adică la închisoare. Ok, fraților, Roman... are foarte mare dreptate. Hai să dăm declarațiile alea și după să mergem să-i arestăm pe aia, ca să terminăm tot circul ăsta. Domnule polițist, puteți să dăm declarațiile? Wow, chiar a funcționat antidotul. Bun, băieți, ca să nu mai pierdem timpul și ca să-i pinem pe nenorociția cât mai rapid, chiar acum o să scot foile din mașină și scrieți aici tot. Mamă, perfect, bro. Păi scriem aici 1, 2 și gata, îi arestăm, știi ce zic? Și următoarea oprire se face direct la laboratorul SCP pentru arestarea doctorului și asistentei. Mie îmi place cum sună. Haideți, domnule polițist, scoateți foile și după următoarea oprire, laboratorul SCP. Fraților, după declarațiile pe care le-am dat eu și Roman, uitați-vă ce se află în fața laboratorului SCP. Efectiv, aici este plin de poliție, este plin de mascați. Însă, pe lângă chestia asta, după cum puteți vedea, pe lângă doctorul și asistenta care au fost arestați, mai sunt și 3 deținuți aici. Holy shit, domnule, pur și simplu, ce s-a întâmplat? Marius, nu mă așteptam la asta, dar am mai găsit încă 3 deținuți în acest laborator. Acești 2 oameni sunt de-a dreptul malefici, dar datorită ție de astăzi vor fi în închisoare. Felicitări tuturor! Felicitări tuturor, fraților! Felicitări! Oficial am băgat 2 oameni foarte malefici care răpesc oameni de pe stradă și transformă în SCP-uri. Practic i-am băgat la închisoare. Domnule Donald, ce părere aveți de chestia asta? Oho, ce amuzant e totul. Voi credeți că s-a terminat aici, nu? Da, frățiorul, chiar cred că s-a terminat aici. Adică nu știu dacă o să mai poți să-ți faci un laborator SCP în închisoare. Dacă înțelegi ce zic. Credeți că planul doctorului Donald de a înlocui toată populația planetei cu SCP-uri se termină așa rapid? O să vedeți voi, mamă, boys. Voi vă dați seama că noi pe bune am făcut un miracol. Adică ăsta voia să locuiască toată populația planetei cu SCP-uri? Să fie o lume de SCP-uri? What? Exact, doctorul zice perfect, o să vedeți voi, o să stați la picioarele noastre când noi o să conducem lumea și în jurul vostru vor fi doar SCP-uri. Holy shit, bro! Ok, ok, doamna asistentă, aștept momentul ăla, însă până atunci distracție plăcută la închisoare, pentru că cine se pune cu Marius Iancu și mai ales cu frățiorul Pozit și cu Roman ajunge la închisoare. Roman, frățiorul, i-a zis, cum te simți că i-am pus pe ăștia la închisoare? Doamne Marius, pe lângă că m-ai salvat pe mine, putem spune că am reușit să salvăm planeta pe bune, boys, dacă lune bunii ăștia, slabe șanse, dar dacă le reușea planul, eram toți gata. Oamenii ăștia sunt de-a dreptul diabolici și nu ar trebui să avem de-a face cu ei. Apropo, știi ceva de salariul ăla? Crezi că îl mai primim? Bă, nu știu ce să zic. 10.000 de dolari a intrat foarte bine. Păi eu zic, Roman, să vedem, să întrebăm pe aici și poate mai primim și salariul ăla. Însă, până la urmă, fraților, cu salariul sau fără salariu, e bine că suntem bine sănătoși și că acești 2 oameni malefici o să fie acum pe viață la